Vrei o protecție menstruală care să fie sigură pentru sănătate, comodă și ușor de folosit? Discul menstrual de la Femieco exact asta face. Este reutilizabil, confortabil și se adaptează ușor fiecărei femei. Și este de departe cel mai iubit dintre produsele noastre. Multe chiar spun că le pare rău că nu l-au descoperit mai devreme. Se pliază direct sub colul uterin, într-o zonă cu sensibilitate redusă, ceea ce îl face ușor de purtat și chiar dacă pare destul de mare, la introducere nu este mai mare decât un tampon. Este realizat din silicon 100% medical și are tehnologia Sunny Concentrate integrată în material. Și anume este o protecție antibacteriană care ajută la o igienă corespunzătoare, mai ales atunci când vorbim de reutilizare îndelungată. Acesta nu este un strat aplicat ulterior, ci este o parte integrată din material, ceea ce face să nu migreze, fiind un material biocompatibil. Protecția antibacteriană se activează doar când se clătește cu apă și astfel se inhibă bacteriile de pe suprafață. Cu alte cuvinte, este un plus de siguranță dovedită medical și este inovație marca Femieco, fiind unicul disc din lume cu această superputere, să-i spunem. De ce să iubești discul menstrual Femieco? Îți protejează flora vaginală deoarece nu absorbe secrețiile naturale și atât timp cât sângele nu intră în contact cu aerul, nu apar bacterii și nici mirosuri neplăcute. Îl folosești an la rând, deci produci mai puține deșeuri sanitare și reduci inclusiv cheltuielile. Un disc menstrual te costă doar 1 leu pe lună. Incredibil, așa-i? Acum, partea preferată a tuturor femeilor. Poți purta discul menstrual până la 12 ore. Da, adică toată ziua sau toată noaptea. Poți dormi cu el, poți nota, poți face sport și, ba chiar mai mult, poți avea relații intime.